Hai YouTube, eu sunt Diana HD și astăzi filmăm cu Ariana și cu Ada Skyblock. Și uitați aici, ne facem un spawner de cai. Ariana are un măgar, eu am un cal și Mia Sofia, adică Ada, așteaptă. Nu mai da în mine. Ok. O să am armă sarbă. Nu! Pleacă de aici cu pickaxe-ul. Ariana! Așa nu se spawneze, cum o zicea, nu se spawneze dacă omul are în gata. Ce ai făcut? Și ca să se spawneze, trebuie să fie Trebuie să mi le dai mie să le pun. trebuie să se facă, trebuie să se rotească din ce în ce mai mult. Și ignorați-le pe ele că se ceartă. Știu de ce nu se spawnează. De ce? Treaba mea. O să punem puțin pe pauză până termină ele cearta. Se mor. Am revenit. N-au terminat cearta, dar totuși e destul de... Nu sparge ăla! Nu sparge spawner. Dar ce... Că nu se spawnează. Altfel nu se spawnează. Ajută-mă! S-a spawnat un cal. Cal! Dă-te mă jos de pe mine. Lasă-mă să ies. Stai că-i dau eu mere. Vino tu! Mănâncă un mere. Mâncă. Că n-am avut o idee bună. Stai că mă urc eu pe el. Mult a plecat cu... Dă-te de pe calul meu. Și că dă-te de pe calul meu, gata. Dă-te. Aveți o șa? Aveți o șa sau ceva? Am eu așa, dar dă-mi-l Pune că eu. îmbrânzesc eu. Pune eu. L-am îmblânzit deja. Știu. Vezi că e spawner și de măgari. Stai că-i dau eu. Nu, eu pot să sar gardul, iar voi nu puteți. Stai mă că îmblânzesc eu măgarul. Vezi că nu vrea măgarul. Hai la o plimbare cu cai. Stai Nu știu puțin. de eu vreau unul alt. Stai că eu... Aveți o șa și pentru măgarul meu? Aveți încredere în mine? Hai, stai să... Uite, s-a spawnat al cal. Stai că îl îmblânzesc eu. Vezi că s-a spawnat unul alb. Al meu e urât. Spawnat unul alb. Unde e? Dă-l cu apă ăla. Ăla alb e meu. Bă! Eu vreau să-l iau pe ăla alb. Eu am zis că vreau unul alb. Ia-ți-l oricum. Ia. Hai, dacă nu sunt folositori, dacă nu... Bate-i pe aia nefolositori. Nu mai mă. Bine. Că avem fermă de cai. Fermă de cai nefolositoare. Haide mă, spawnează un alb. Ia. Cred că pot să sar gardul. Dați-mi și mie un măr. Nu mai am mere. Ia cu ăla alb. Ia. Am sărit! Gardul, ați văzut? Bravo. Eu îmblânzesc calul ăsta, că aveți și pentru calul ăsta? Aveți și pentru calul ăsta ceva? Nu puteți să săriți gardul. Nu. Bă. Ia Sofia, ia. Bă, lasă măgarul face. Ia. Bă, ăsta alb. Se pupă ăștia doi. Nu-mi place. Eu o luăm pe ăsta alb. Nu-ți place ferma de cai, frate? Nu, ce? Domnche. Îl vreau... Oh, stai. Ia, îl iau pe ăsta. Am sărit gardul. Ia-mă mere. Oh. Auzi? Vreți să mă vedeți cum sar gardul? A tău e cam mic. Auzi? Hai să încep. E negru. Eu îl vreau pe ăsta. Ești rasistă? E negru. Ăsta alb, că eu îl dau pe gratis. Auzi? Ce? Îl Auzi? vrei tu pe ăsta alb? Nu, eu vreau pe ăsta. Negru. Am sărit gardul. Cine l-a omorât? Nu mai omorâți. Păi iar ea omoară, nici n-au sabie la mine. Nu mi-am da. Cal prost. Haide. Cal prost. Așa bun. Nu te iubești, nu vezi? Tu, pe tine nu te iubește măta. Oh, yeah! Ăsta e al meu.
Haide mă, să ai gardul. Nu poți să sar gardul, mai lucrăm la asta. Sar mă gardul, sar gardul. Gardul, sar gardul. Dați-mi un măr. Are cineva un măr? Plimbare cu cai. Cine-i cel mai rapid? Cal, dintre toți. Auzi? Vă zic eu, calme mie. Are cineva un măr? Ce? Măr. Nu mai am dat, ți-aduc acum cu calul meu frumos. Dacă trebuie să-i pun la asta pătat, că vreau să-i pun la asta. Calul meu e frumos, nu calul Ariana. Pătat. Pătat la cul. Aoleu. Știi că eu filmez, da? Ce? Filmez. Alu Ariana e pătat mereu la cul. Ia vino. Vino și dă-mi un măr pentru calul ăsta. Poftim. Mersi. Iată acum vin toți pe mine. Hai, mâncă. Auzi, știi cum e calul lui Ariana mereu? Pătat la cur. Știu, deja ai zis, nu mai trebuie să repeți. Știu, e pătat la cur. Frate, dar ce are? Dar trebuie să mânce. Tu filmezi acum? Da. Hai mă, Arianu. Aveți oșa și armură. Te pișcă calul pe umeri. Asta l aplaudăm astăzi, sigur. Și cu atâția cai ce ne facem? Frate, dar ce v-ați certa pe niște cai? Dar ce-am zis noi? Că iar Ariana pătat. Am zis prin MSG. Ce faci mă cu calul meu? Dă-te jos. Multe fac cu calul tău. Vezi că s-o spawna măgar. Mă bag și eu pe măgarul tău. Unde-i mai pe măgarul tău? Mă bag pe măgarul tău. Ia, să știi, poți să-l iei. Bă, care mi-a furat? Ăsta e Ariana. Ariana, dăm calul înapoi să nu mai primește asta. Nu mai trebuie măgarul, că mai fut. Ce? Îi omor pe toți, mă. Frate. Ok, încheiem video-ul. Nu, zic să-mi dea calul. Da, stai puțin. Și s-a văzut că am totul pentru asta, nu de asta. Stai, ce? Dă, mă, calul. Dacă va- Și sper că v-a plăcut, nu uitați să dați like, subscribe, share, hai pa!